Doamnelor și domnilor, așa cum v-am promis, ne ținem de foarte multe surprize la noi în emisiune și drept dovadă am venit în studio după Sorinel Copilul de Aur să vedem ce noutăți pregătește. Înainte de toate, bună seara, Sorinel! Bună seara și bine te-am găsit, fratele meu Cătălin. Deocamdată lucrez la o compilație care va apărea acum de curând. Totodată mai lucrăm și la niște albume care vrem să le scoatem acum de sărbători. Îți dai seama că trebuie ceva nou, nu? Ca să mulțumim fanii, să le facem viața mai frumoasă, să fie mai altfel, nu? Lucrez la câteva melodii foarte noi, care cu siguranță cred că o să fie plăcute de fanii mei. Bun, și în primul rând urmează, e vreo piesă care să spunem că este mai îndrăgită de tine din cele pe care le-ai tras și la care pregătești un videoclip? Da, e o piesă foarte, foarte nouă, o piesă care îmi place foarte mult. Pot să spun că am și cântat-o în Spania când a fost acum în turneul din care am venit și am luat foarte bine cu ea. Deci a fost lumea foarte... Deci au fost felicitări. Da, o melodie foarte, foarte apreciată. De dragoste sau de... Nu de dragoste. Asta vreau ca să o dedic înainte să o scot. Va fi dedicată din partea mea și din partea lui șeful meu Dan Brăsu pentru toți cei care sunt barosan, pentru toți boșii. Deci o piesă de șmecherie, cum o numesc cei care ascultă acest gen muzical. Da, o piesă de șmecherie, nu neapărat de șmecherie, dacă vrei, pentru cei care au bani. Cei care au bani poate să fie și șmecheri și oameni liniștiți, nu? Se regăsesc în ea. Da. Bun, și la această piesă nu urmează un clip? Vă pregătiți deja să filmați? Ba da, vom filma un videoclip în care e secret, nu mai trebuie să mai spunem mai multe. Bun, cred că stau și mă gândesc eu că sunt acum, cred că, sute de mii de fete, în condițiile în care sunt milioane de locuitori în țara asta, cred că sunt sute de mii de fete care așteaptă să spună o întrebare. Și ar fi foarte urât din partea mea să te întreb, ai iubită? Nu. Deci nu ai iubit, ați auzit? Îți dai seama câte s-au dat acum cu capul de televizor în secunda asta? Deci chiar nu ai nicio iubită stabilă, n-ai nicio relație, nimic, ești singur, ești burlac. Da, am spus și o mai spun încă o dată. Sunt prea mic de ani, am o vârstă foarte mică, 17 ani și îți dai seama că nu am cum ca să-mi fac o relație serioasă acum. Mai întâi trebuie să-mi fac meseria care o am. În primul rând nici nu mă gândesc la așa ceva. Da, totuși, uite că ești un băiat tânăr, ai 17 ani, ești un băiat frumos, o situație financiară foarte bună, ești foarte curtat de fete, te plimbi foarte mult prin țară, prin străinătate, deci bănuiesc că nu se pare un lucru anormal să ai o prietenă la vârsta asta. Da, eu am niște concepții ale mele care le gândesc eu și nu aș vrea. Simt eu că nu-i momentul acum. Deci simți că nu e momentul, vrei să te concentrezi pe deplin doar la viața profesională. Păi, crezi că dacă ar apărea o fată în viața ta, ar reuși să-ți distragă atenția și nu te-ai mai concentrat atât de mult la muncă? Nu cred, că sunt prea tare. Nici dacă ar fi o dragoste de aia sălbatică? Nu știu, nu cred. Siguranță, eu spun așa din propria mea, nu știu, mă cunosc eu așa pe mine și nu... Am înțeles. Care a fost cel mai trăznit cadou pe care l-ai primit de la o fană până acum? N-am primit așa, cine știe ce. Sau vreun mesaj care te-a dat pe spate? Am primit un mesaj de la o fană care mi-a spus că a luat bătaie de la niște băieți din cauza mea. Cum așa, ai reușit să afli? De ce? Nu știu, poate cei băieți din invidie, nu știu, a vorbit ceva de mine și ea mi-a pus parte și mi-a dat mesaj și mi-a spus, uite, am luat o bătaie mare rău tot din cauza ta. Ți s-a întâmplat în timpul spectacolelor sau concertelor pe care le susțineai să vină fete la tine sau băieți care să spună că vor să cânte, să fie talentați și care să-și ceară ajutorul? Foarte mulți, da. Dar eu le-am spus ca să meargă la șeful nostru Dan Brăsu, pentru că eu îți dai seama, așa cum am venit și eu, așa poate să vină și ei. Eu le doresc la toți din toată inima și din tot sufletul ca să vină, să cânte și să ajungă mari, sus acolo unde le e locul, dar totodată trebuie să ai ceva scris aici în frunte, noroc de la Dumnezeu.
Dacă vei ajunge vreodată, nu știu, la o situație financiară atât de bună încât să-ți poți permite să te lași de cântat, ai face-o sau e o pasiune mult prea mare și n-ai renunțat niciodată la muzică? Niciodată, pentru că mi-am dorit de mic copil ca să pot să ajung aici unde sunt și, nu știu, și acum visez. Nu pot să cred că sunt aici. E ceva greu de crezut așa ceva. Eu am fost un copil amărât, știe toată lumea cum am fost. Dumnezeu mi-a ajutat și mi-a dat un har și mulțumesc. Și mi-a dat un har și un talent ca să pot să-mi ajut familia și frații și să mulțumesc lumea cu cântecele mele care le cânt din suflet. Până la ce vârstă te vezi cântând? Nu știu. Cred că voi mai continua de acum încolo 20-30 de ani, siguranță. Deci 20-30 de ani va fi pe piață copil. Păi și cum o să rămână tot copilul de aur, nu numele de scenă? Normal, pentru că așa mi l-a pus șeful meu, Dan Bursuc. Sau mai bine spus, nu șeful meu, mai bine spus ca un tată. E ca un tată. Și el mi l-a pus, el a avut grijă de mine și, nu știu, acum depinde. Am înțeles. Uite, dacă ar fi să alegi, să spunem, între o carieră în muzică foarte plină de succes până pe la 30 de ani și 10 milioane de euro, ți-ar pune cineva chiar acum în mână suma asta, ce alege? Muzica. Deci ești foarte modest. Am n-ai luat banii, cum i-aș lua banii? Nu aș lua banii din ce cauză? Pentru că din cauza la banii muncești și îți dai seama, până la urmă ajungi tot acolo. Cu munca și cu... Asta ca să lași capul mai aplecat, tot timpul în viață vei avea de câștigat dacă știi. Dacă nu și ești cu nasul pe sus, niciodată nu vei fi acolo unde trebuie. Cred că toată lumea poate să observe. Vreau așa să trec foarte pe scurt prin toate registrele în ceea ce te privește. Cred că toată lumea observă cum ești îmbrăcat, cât de bine te îmbraci. Tu să faci cumpărăturile de aici din țară sau din străinătate? Și din țară și din străinătate. Eu nu fac figuri. Sunt așa cum sunt, îmi cumpăr haine ca toți lăutarii. Îți dai seama că toți vor ca să se îmbrace bine, să fie bine îmbrăcat, să fie, nu? Există vreo persoană cu care te sfătuiești, ai vreun consilier de imagine sau pur și simplu tot ceea ce ține de imaginea ta e marca Sorin al Copilul de Aur? Îți dai seama că tot ce depinde și asta și sunt aici unde sunt și tot ce se întâmplă cu mine depinde de șeful meu, Dan Bursuc. Am înțeles. Uite, mi-am adus aminte că noi anul trecut, în sezonul emisiunii, am făcut la un moment dat un concurs, o cină romantică, unde avem o tânără domnișoară cu care te-ai întâlnit și mi-ai promis că o să țineți legătura. V-ați mai auzit la telefon, v-ați mai văzut sau nu? Da, ne-am mai văzut că m-a sunat după aceea și m-a invitat iarăși în oraș. Ea. Am invitat-o eu, după aceea m-a invitat ea. Am ieșit pe afară, am mers, am mâncat ceva. Nu pot să spun mai multe, că nu e bine. Am înțeles, încă nu avem pus pătratul roșu, emisiunea până în 12 noaptea, deci nu vrei să continui. Bun, înainte să te rog să transmiți un mesaj fanilor tăi, spune și mie ce părere ai de microfonul ăsta. E un microfon foarte bun. Nu contează că e mare, că e mic, nu? Crezi că am putea să căutăm pe cineva la care o persoană, nu știu, o fană sau un fan sau pe cineva, să-i dăm microfonul să facă niște vocalize? Să ar fi bun ca microfon de studio? Nu e nicio problemă. Bun. Un mesaj fanilor care ar fi? În primul rând vreau ca să le mulțumesc foarte mult că sunt alături de mine și la bine și la rău atunci când mie e greu. Sunt lângă mine atunci când mi-e bine. Sunt lângă mine. Și vreau ca să le mulțumesc foarte mult și voi face tot posibilul ca să fiu așa cum vor ei. Cu toate că eu mă simt în sufletul meu, sunt un om foarte curat și foarte modest, nu sunt figurant, pentru că nu-mi place. Eu am fost un băiat amărât, încă o dată repet, ca să știe toată lumea și știe toată România. Și eu așa sunt, eu un om foarte modest și vreau ca să le mulțumesc pe această cale că sunt alături de mine și mă susțin. Uite, înainte să ne luăm la revedere de la telespectator, vreau să mai spun un singur lucru. Dacă ar fi să faci o colaborare, să cânți cu cineva din străinătate sau din țară, cu care nu ai putut până acum că nu s-a evit momentul, cu cine ai alege să cânți? Un duet.
Cu idolul meu care pot să spun că e viața mea, cu David Bisbal. Deci ai vrea să faci o piesă cu David Bisbal. E un cântăresc foarte, foarte bun în Spania. E apreciat de toți spaniolii, cântă foarte frumos și îmi place și l-am luat ca model, ca să pot să spun așa mai. Am înțeles, deci îți place muzica spaniolă foarte mult. Da, cântă foarte bine. Ia spunem, dacă ar fi să mai facem un concurs în emisiune de genul ăluia cu Cina Romantică, te bagi? Te avem concurent? Nicio problemă, cu cea mai mare plăcere. Deci ne bazăm pe tine, l-ați auzit, noi ne revedem înapoi în studio.